Unde? Aleluia, Ăsta sunteți voi dacă nu dați subscribe. Aleluia, aleluia. Mă rog să vă abonați. Aleluia, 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 oh mei. Bă, nu te filma. Da, n-a fost bine. Nu ești tu. Da, nu aș plăti asta, așa trebuia. Pică. Punem deja bombă. Iau Scanderbraid. Stai mă, nu fi foc. Uite, chiar așa trebuia să fie. Aleluia, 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 tot, mei. Ești rupt în două. Știți vorba aia, ești rupt în două. Aleluia, aleluia. Ale... Stai che stai facendo, ok? Ce fac cu eu? Bine. Unde te duci? La bunii! Da? Ce fac cu unii? Magic! Iară! Wow! De la casă, ce le rămân la tine? Avem ok.
Are tati chei. Vedeți că geamul din camera din mijloc a fost defectată. L-am făcut eu cum am putut, dar... Magic. Când l-ai închis? Nu, el l-a deschis și nu l-a mai putut închide. Nu l-am închis eu, așa a fost deschis. De ce mințești bunii? Ce? Nu, e cu minte. Nu e cu minte, e cu minte, e cu minte. Cum a fost la școală? Bine. Și mă bucur că e ultima zi. E ultima zi la danță? Nu, primul weekend. E weekend. Masă bagă, masă n-am Mai aveți adică de cunoscut? Cine? Poate cunoscut? Eu după voce și după păr. După voce și după păr? Păr, pisică, adică fată, pisică. La școală. Da, chestii normale. A fost greu? Nu, nu. Hai. De ce ar fi greu? Nu e greu la școală, la școală e frumos, numai să lucrea. Ieși afară, e înapoi, e alta, nu se mă tâncă, și mă alta La sută. Joci? Da. și să iei și o jumătate. Un YouTuber pro play RNF give day and ring out in through new and going Yeah, I went. Și ia-ți mai neros. Ăla foarte bine ne stimulează. Două poți, deci să iai două pe zi. Că foarte mult ajută și la fișcă nervos și la Ăsta la 3 zile, nora mea s-a testat tot, toate trebuia medicul de familie injectabil, a avut pneumonie, nu a făcut tratament, duce-te fata kilobecă și contul. Și ea e terminavă, și tot la săptămână. Poate că și de fata, fugi la ăsta, nu la cel, și până de 2 săptămâni ăsta să vine la mâncare mea, în tunele de nu știu, fugi la prinsei, faci, pui la... Na, e posibil. Nu bine, nu am făcut o tremă, a murit, am minunat. Oh. Dar nu se nu am întrebat pe Gabi, că nu trebuie povestești acolo, știi? Că nu știu care numai că mi-a zis că mă rog și era china asta cu alții. Da, vă bine. De când mă gândesc din Italia, nu mă trebuie să te gândesc. Și aici o sta cu el. Am mai spus că a fost bus la el.
Am fost la copii în Italia un pic, dar să vă știu că m-am mutat de la Bulgaria în Bulgaria, în care a fost o pozornă, v-a dus în preț o grivită cu un de zile. Nu știu cum s-a redus în Bulgaria, dar vreau să în preț. Am avut un frate bolnav a murit, s-a gândit apartamentul ăsta. Dirty cat. Da, ce să faci? Am să văd din ea, asta e, dacă el așa a vrut. S-a vorbit cu cumnata cu Anu și cumnata cu Anu se duce de ce din Cluj, gata, se duce în Strana la Florin Copilul Guarda în Camera, am singurul în Camera, Nu, sănătate la Ionica Stâlnic din partea mea. Plecăm? Dar o să se merge să ține.